Bună seara și bine ați venit! În seara asta îmi doresc să aflăm câteva informații, zic eu, puțin altfel structurate și un pic dintr-o altă viziune a medicinei, pentru că vorbim de compania Tiande, vorbim de produse care respectă și aplică principiile medicinei tradiționale chineze. Și am pornit de la ideea că rinichi, ca și dezechilibru, de obicei medicina alopată îi privește pur și simplu din punct de vedere a inflamațiilor, a uzurii articulației rotulei în momentul în care apare odată cu vârsta și vine cu soluții precum protezare la un anumit grad, gradul 3-4 de gonartroză. Ok, sunt informații pe care unii dintre noi le auzim, pe care medicii le practică în cabinetele lor și în spitale, dar haideți să înțelegem un pic, să coborâm un pic mai în esență și să vedem de fapt de unde apare deteriorarea genunchiului, a acestei articulații mari, că e o articulație mare a corpului nostru. Pentru că în momentul în care înțelegem acest lucru, alternativele de tratament deja sunt mult mai variate și prevenția și profilaxia pe care o luăm în calcul, cred eu că nu este întâmplătoare. Genunchii în medicina tradițională chineză, ca sens energetic și simbolic, au legătură cu energia rinichiului, da? Sunt considerați casa rinichilor. Sigur că parte anatomică, fiziologică, noi știm că rinichii sunt filtru organismului, la fel ca și ficatul, puțin diferit, dar sunt un filtru care curăță sângele. În medicina tradițională chineză, rinichii sunt priviți ca filtru emoțiilor noastre, un martor tăcut al anilor de frică experimentată, de luptă pentru supraviețuire și ceea ce nu s-a exprimat niciodată. Deci gândiți-vă că în fiecare zi din viața noastră, practic adunând astfel de frici, de lupte de supraviețuire și de ceea ce nu spunem pentru că gândim cu ce folos, le duc, hai că mai pot un pic. E vorba de tot ce a fost prea mult în viață și ceea ce nu ne-am permis niciodată să simțim până la capăt. Ce poartă practic ca emoții rinichii în ei? Toate aceste temeri existențiale, toate aceste incertitudini, stresul cronic și neputința profundă. Și atunci, în mod tradițional, rinichii sunt asociați în medicina tradițională chineză cu elementul de apă, da? Când o persoană trăiește prea multă tensiune, prea mult cu frica zilei de mâine și uitați-vă perioada pe care o traversăm, că într-adevăr doar dacă deschizi câteva minute televizorul și dacă ești un om foarte pozitiv și un om care știe că depășește orice obstacole ale vieții, devine dintr-o dată temător, privind la ceea ce vedem acolo la televizor, raportat la frica zilei de mâine. Da? La un moment dat mi se întâmplă fiecăruia dintre noi să spunem sunt epuizat, dar trebuie să o fac și pe asta. Da? Tot în zona, tot energia rinichiului o consumă. Duc eu că pot și n-am pe cine să împovărez, pe cine să mai împovărez. Iau totul asupra mea, chiar dacă nimeni nu mi-a cerut asta. Pentru că de multe ori, să știți, preluăm așa niște programe din familie, de la părinții noștri și le ducem mai departe fără să stăm să le analizăm.
Sigur că despre toate astea putem să vorbim un seminar de 2, 3, 4 ore, nu 10-15 minute. Am vrut să fac un pic o legătură între emoțiile noastre, între temerile și fricile noastre, astfel încât să înțelegem un pic mai în profunzime relația cu energia și vitalitatea rinichiului. Ce este benefic pentru rinichi ca și alimentație? Tot ce ține de partea de gust sărat marin, oceanic, da? Pentru că gustul specific rinichilor este gustul sărat, dar nu gustul de sare, da? Și atunci, peștele oceanic este foarte recomandat în vitalizarea rinichiului, algere, pulbere de alge, fructe de mare și tot ce înseamnă alimente de culoare închisă, da? Alimente negre. Rinichiul aparține elementului apă și este asemănat cu apa mărilor și a oceanelor. Fundul mărilor și a oceanelor este undeva un bleu maren spre negru, da? Și atunci alimentele de această culoare vitalizează. Orezul negru, susanul negru, fasolea neagră, deci tot ce ține de culori închise, da? În alimente vitalizează foarte mult zona renală, iar ca și aliment de bază rinichiu, dacă vă uitați la forma rinichiu, fasolea, dacă vă uitați la forma rinichiului, o vedeți că este exact ca o fasolă, doar că un pic mai mare, da? Dar are exact forma fasolei. Fasolea este cea mai benefică pentru rinichi. Fasolea roșie, fasolea neagră, un plus de vitalitate față de fasolea albă. Asta ca să dăm așa niște repere ca și gust, ca și alimente benefice pentru rinichi. Bun. Spuneam că rinichii depozitează energia vitală. Practic, foarte multe dintre dezechilibrele în organismul nostru, nu numai dezechilibru genunchilor, ține de vitalitatea rinichilor. El controlează creșterea și dezvoltarea. Sănătatea rinichilor determină creșterea și dezvoltarea copiilor, da? Și adolescenților până la vârsta maturității. Reglează metabolismul hidric, pentru că rinichii gestionează toate lichidele din organism, inclusiv excreția și distribuția acestora. Atunci când apar edeme, de cele mai multe ori sunt edeme renale. Sigur că pot fi și edeme cardiace, doar că în momentul în care avem tensiune, de cele mai multe ori ne ducem să ne uităm la rinichi. Legătura cu inima, cu circulația, este tot cu rinichiul. Un rinichi devitalizat, care nu mai curăță sângele corespunzător, lasă un sânge gros încărcat, care depune pe pereții vaselor și în felul acesta apare obstrucția în circulație și tensiunea și pulsul, aritmiile și așa mai departe, da? Conexiunea cu urechile. Urechile sunt organele de simț în legătură cu rinichiul. În momentul în care începe să scadă acuitatea auditivă, atunci să știți că energia rinichiului este scăzută. E necesar să iau în calcul o revitalizare a rinichiului. Legătura cu oasele. Rinichiul controlează metabolismul osos. Să știți că nu doar cu genunchii, ei sunt într-o legătură strânsă, ca să spun așa, dar tot ce ține de partea inflamatorie, artrozele, artritele, partea de inflamații în organism, pe partea osteoarticulară, e devitalizarea rinichiului. Slăbiciunea lor poate afecta și coloana vertebrală. Ca și relații cu emoțiile, spuneam, corespund fricii, temerilor, epuizării, excesului de consum energetic. Nu mai pot, dar mai fac un pic. Da? Acolo se consumă energia rinichiului. Și sigur că mai există, pentru că în momentul în care eu fac când nu mai pot, eu nu spun
Pe fondul ăsta, sigur că apare acea furie înăbușită și sentiment de frustrare, care, sigur că dezechilibrează. Organul pereche a rinichilor este vezica urinară. În medicina tradițională chineză se spune că apar dezechilibre întâi pe organele pereche, deci în cazul nostru apar dezechilibrele pe vezică urinară și apoi apar dezechilibrele pe rinichi. De aceea, în general, sensibilitatea urogenitală începe cu cistite, cu infecții urinare, da? Deci la nivel jos, urogenital jos, în abdomenul inferior. Și apoi, netratate corespunzător și neînțelese corespunzător, practic doar cu niște antibiotice la o perioadă asta nu este o alternativă de tratament suficient și atunci se agravează practic pierderea energetică la nivelul rinichiului. Conform medicinei tradiționale chineze, rinichii slăbiți sunt cauza multor probleme de sănătate și în seara asta vreau să luăm în discuție câteva din produsele companiei Tiande pentru revitalizarea rinichilor. Deci nu neapărat îmi doresc să vorbim despre sănătatea articulară, despre sănătatea genunchilor, ci în momentul în care eu vitalizez rinichii și ajut funcția rinichiului să fie în parametri optim cât de bine se poate, atunci rezolv mare parte din dezechilibru la nivelul genunchilor. Doar atât vreau să punctez că în momentul în care genunchii au ajuns într-un grad de uzură mare, o gonartroză 3-4, atunci sigur că eu pot să întăresc funcția rinichiului fiind benefic întregului meu organism, dar e nevoie să vin distinct în regiunea articulară, să ajut cu colagen, cu supliment cu condroitină, glucozamină, acid hialuronic, pentru că acolo deja am lichidul sinovial deteriorat sau poate chiar nu mai există și atunci cât de mult îmi doresc să refac cât se poate, depinde de vârstă, de vechimea patologiilor și de asemenea să vin cu unguiente, cu plasturi pentru dureri, cu suplimente care să înlăture sărurile și o să vedem imediat că avem și la Tiande. Ca și produse Tiande pentru întărirea funcției rinichilor, zlatofitul, glutationul, peciurile Iaoșen Forte și produsele cu turmalină. Așa cum spuneam, vreau să explic un pic cauza durerilor articulare în medicina tradițională chineză, slăbirea chiului protector, da? Deci noi la exterior avem o energie de protecție. Atunci când puterea este insuficientă a sistemului imunitar, face organismul mai vulnerabil la factori patogeni externi. Apoi, în perioada rece, când există un maxim de detoxifiere și de regenerare a rinichiului, există expunere la factori patogeni, vânt, frig și umezeală. Și de aceea, de toamna până primăvara, articulațiile ne dor sau le resimțim cu dureri, le resimțim cu disconfort mult mai agravat decât vara. Și stagnarea chiului și a sângelui. Când foloseam absorbantele, doamnele care au folosit absorbantele de la Tiande, unele dintre ele au avut eliminare de cheaguri de sânge și cumva trimițindu-mi poze și discutând să le explic ce se întâmplă, le spuneam, acolo a fost un dezechilibru de circulație și a fost o stagnare de sânge, da? Deci sângele acela închegat. Același lucru se întâmplă în organismul nostru în diferite locuri. Atunci când circulația sângelui nu mai este
într-o zonă asigurată într-un flux permanent, apare stază de sânge, da? Și în felul acesta se blochează energia. Ce fac centurile cu turmalină? Când explicam produsele, centurile cu turmalină, păi ele dau drumul la circulație. Deci prima dată asta fac, detoxifică, eliberează toxinele și antrenează limfa pe zona respectivă prin acele raze infraroșii care activează circulația sângelui și atunci ușor, ușor, ușor se dă drumul la acea stază de sânge. Deci circulația blocată a sângelui, stazele de energie blocată, uite cum ne afectează zona și articulară și nu numai. Când vorbim de plasturi Yao-Shen, vorbim de fitoplasturi tradițional de întărire forte, cu foarte multe componente naturale, cu substanțe eficiente și cu o simplitate și o ușurință privind folosirea, ca și prețuri. O să vedem și la urmă, o să specificăm un pic și prețurile produselor și o să vedeți cât de accesibile sunt. Practic, acest plasture, noi îi spunem compresă uscată, are o folie de protecție, apoi o membrană cu amestec de substanțe eficiente plus baza de lipire și apoi baza pentru aplicarea amestecului cu acele substanțe eficiente. Haideți să vedem ce are în compoziție. Are mentolul, care are efecte analgezice, antiseptice, are extract de sângele dragonului, întărește imunitatea și calmează. Extractul de angelică, după cum observați, sunt plante specifice din medicina tradițională chineză. Eu de asta vă spuneam, Tiandei este un brand rusesc, este o companie rusească, la nivel internațional livrează produse în peste 33 de state ale lumii, doar că ea produce în fabrici din China, pentru că unde să fie mai accesibile materia primă și plantele și ciupercile și tot ce folosește medicina tradițională chineză, dacă nu acolo unde este patria lor. Și atunci ei s-au gândit ca să fie produsele competitive și din punct de vedere al calității, dar și a prețului, și uite că au 15 ani de când sunt în piață și nu s-au clătinat, au fost foarte multe companii care au dispărut, companii care s-au reorganizat, companii care au fost preluate de alte companii. Tiande încă este pe poziție în piață pentru că are prețuri competitive și pentru că se adresează tuturor buzunarelor cu produse de calitate. Extractul de angelică are efect analgezic, antiinflamator și acționează și în producerea de spasme, pentru că în momentul în care acționezi pe principiile medicinei tradiționale chineze și pui circulația sângelui și eliberezi stază de sânge, acolo apar ușoare crize de vindecare. Și atunci uite cât de interesant apare acest extract de angelică care să reducă spasmele. Ginsengul fals, la fel cu acțiune antiinflamatorie, reduce și durerea, îmbunătățește rezistența organismului. Șofrănelul pe care noi îl știm și din uleiul pe care l-am avut și pe care ni l-am dorit extraordinar de mult să-l avem din nou, efecte diuretice, laxative și, atenție, și biliare. Pentru că atunci când studiați catalogul din România, catalogul acela mare, o să vedeți că la plasturi Yao-Shen Forte noi vorbim, ei sunt reprezentați de cascadă, vorbim de reglarea rinichiului, dar plasturii Yao-Shen, prin aceste plante pe care le are în compoziție și datorită faptului că dă drumul la stazele din sânge, reglează circulația, este folosit în multe, multe afecțiuni. Și acolo aveți explicat care sunt afecțiunile care pot fi ajutate cu plasturii și mai mult unde se aplică. Deci în catalog există toate aceste informații, nu are sens să intrăm în detalii.
Apoi tămâia, cu efect antiinflamator și diuretic, reduce și tensiunea musculară. Camforul, la fel, care este calmant, analgezic, antiinflamator. Smirna, cu efecte antibacteriene. De ce? Pentru că știm că acești plasturi aoșeni se folosesc și pe puncte de acupunctură, de exemplu, 4 degete sub buric, este punctul vas concepție 4 și este extraordinar de util în tot ce înseamnă patologii urogenitale, indiferent că vorbim de sex masculin sau sex feminin. Da? Deci, acești plasturi sunt foarte buni și în problemele ginecologice, 4 degete sub buric aplicați așa într-o fâșie. Și de asemenea sunt foarte buni și în problemele domnilor, în probleme de inflamații ale prostatei, în prostatite, infecții urinare primare ale prostatei. Borneolul cu efecte antiinflamatorii, antibacteriene și antiseptice și uleiul esențial de busuioc, la fel un antiinflamator, un antiseptic, un analgezic. Cum funcționează componentele active? Foarte simplu. Tot ce aplicăm pe piele intră în circulația sanguină periferică, sunt preluate în sânge. Să știți că atunci când aplicăm, de exemplu, un plasture pentru dureri, efectul nu va fi doar pentru durere. La durere vom simți noi imediat, dar toate plantele din compoziția lui cu beneficiile pe care le au, pentru că o plantă poate să aibă 6, 7, 8 beneficii, una, două principale și 5-6 secundare, intrând în circulația sângelui, ele merg, imaginați-vă, prin tot corpul și aduc beneficii întregului nostru organism. Au efect benefic în primul rând asupra stării rinichilor și a întregului sistem genitourinar și oferă bărbaților încrederea de sine pierdută, sigur că da, reglează potența, dar și femeilor care se confruntă, așa cum spuneam, cu probleme ginecologice. Ce mi-aș dori să specific, este foarte bine pentru că plasturii acționează cu adevărat, să știți, și au efecte cu adevărat. Persoanele care se știu predispuse la pietre, calculi biliari, e bine de făcut ecografie, sau cei care știu că au astfel de probleme, e bine înainte de a folosi plasturii aoșeni să folosească suplimente care mărunțesc acele pietre și când folosim plasturii aoșeni să îi elimine mult mai ușor, da? Oricum, cu pietrele la ranic nu este o soluție să stăm, pentru că acele pietre blochează activitatea rinichiului și în felul acesta scade energia rinichiului, îmbolnăvește rinichiul, deci decât să mergem, există procedura de litotriție în urologie, de spargere cu ultrasunete, o procedură care este destul de dureroasă și atunci, ca să nu ajung acolo, pot să hidratez organismul. Există suplimente, cum o să vedem imediat, și zlatofitul este unul din ele, și mai sunt câteva suplimente, cele care sunt de urați, calculii care sunt de urați de acid uric, să știți că nici nu e nevoie, pentru că într-un mediu alcalin în organism renunțăm un pic la proteina animală și trecem un pic pe legume, fructe, bem un pic de apă cu lămâie și ajutăm organismul cu câteva suplimente, ele se dizolvă de la sine. Eu vă spun pentru că în practică am avut și cazuri cu 18-20 de pietre dizolvate în 2 luni de zile. Da? Deci, cei care mă cunosc mai de mult știu că tot ceea ce spun este asumat, vine din experiență și tocmai de aceea nu are sens să începem dintr-o dată cu plasturi aoșeni, atâta timp cât eu nu am făcut un ecograf să fiu sigură că nu există calcul renal. Bineînțeles, calcul renal de o anumită dimensiune, care sunt mai mari și care practic nu se pot elimina. Pentru că restul tranzitează, o zi, două există anumite dureri, se iau niște analgezice din farmacie și se elimină pietrele fără probleme. Da?
Deci asta este, aș vrea eu să atrag atenția. Vedeți, în zona lombară, să știți că durerile lombare înseamnă dezechilibrul renal. Sigur că o să-mi spuneți, da, dar sunt hernii pe zona lombară, pot fi afecțiuni ale coloanei. În acea zonă sunt puncte de rinichi și energetic, în momentul în care rinichiul este scăzut sau are dezechilibre, vertebrele corespunzătoare acolo, sigur că se tasează, apar pe inflamație și în timp tasează și apar herniile, da? Deci tot ce ține de zona lombară, ca și durere, pot să gândesc eficiența creșterii vitalității rinichiului ca să pot să ajut aceste dureri ale, până la urmă, articulațiilor din coloană. De o parte și de alta a coloanei, fixați punctul de buric cu degetul și mergeți pe linia taliei, da? Deci fixăm punctul de buric și mergem pe linia taliei până în spate, în zona coloanei. Acolo cu două degete în lateral de coloană, de o parte și de alta, sunt aceste puncte Shensu. Sunt punctele vezică urinară 23 și corespondente rinichilor. Și aplicăm două fâșii așa un pic mai late la două degete distanță de coloană, stângă și dreapta. Da? Și atunci revitalizăm foarte mult rinichii, problemele, detoxifiem zona, reglăm circulația și atunci și problemele de coloană vor căpăta o îmbunătățire în simptomatologie. Ia să vedem. Așa. Vorbeam de supliment funcțional pentru rinic și anume Zlatofitul este produsul de referință al companiei Tiande care susține funcția sănătoasă a rinichiului. Este o sursă de vitamina K2 și iod. Da? De asemenea, pentru că este o sursă valoroasă de iod, este benefic în patologiile tiroidei, în hipotiroidie. Atenție la persoanele cu hipertiroidie. Acum, să știți că la un singur flacon nu este iod într-o cantitate în care să dezechilibreze decât dacă este o glandă tiroidă foarte hiperactivă, ca să spun așa, da? Hiperactivă cu foarte nu merge, dar m-ați înțeles ce am vrut să scot în evidență. Inflamația nu are ce să caute în organismul nostru atâta timp cât există zlatofitul. Ca și ingrediente avem rădăcină de leuștean, avem golden seal, avem un complex de omega activ, de vitamina K2 sub formă de menaquinonă 7 și alge fucus bublengum. De fiecare dată e o provocare ca să le pronunț. Pulberea de alge conține fucoidan și iod, susține elasticitatea vaselor, inclusiv a celor renale, da? Pentru că renichiul este vascularizat puternic, el fiind necesar să filtreze sângele nostru. Vitamina K2 sub formă de menachinonă 7 protejează împotriva depunerilor de calciu în țesuturile renale, da? Deci face o prevenție împotriva calculilor biliari, reduce calcifierea arterelor, deci este un produs foarte bun și pentru bolile cardiovasculare, pentru că spuneam, între rinic și bolile cardiovasculare există o strânsă interdependență și inclusiv a arterelor renale. Golden Seal-ul este și un antibiotic, deci natural de data aceasta, este diuretic, se utilizează în bolile rinichilor, ale vezicii urinare, dar și în urolitiază, adică a calculilor de acid uric, nu cei calciformi, de calciu, cei de acid uric. Împreună cu acțiunea diuretică, prezintă proprietăți antiinflamatorii și antibacteriene puternice. Flavonoidele reduc permeabilitatea capilară, eficienți în cazul calculelor format din oxalat de calciu și a celor din acid uric,
contraindicați în calculii de fosfați. În momentul în care cineva se știe cu calculi renali, este bine să meargă să întrebe medicul, pentru că la RMN-uri, la CT-uri, la ecografii, ele se pot identifica de ce anume structură sunt și, bineînțeles, probabil și în analizele de urină. Eficient în prostatite, pentru că Golden Seal-ul este un antibiotic, spuneam, în cistite, în uretrite și adjuvant și în infecțiile urinare. Folosit pentru tratamentul de impotență și pentru adenomul de prostată, are acțiune antifungică, este folosit împotriva candidozei, în romatism, în gută, care sunt asociate cu tulburări ale metabolismului acidului uric, da? Pentru că o cantitate prea mare de proteină în alimentația noastră dă un acid uric, purinele, acid uric într-o cantitate pe care rinichiul nu poate elimina, mai ales dacă are și vitalitatea și energia scăzută, și atunci organismul se vede cu gunoi, așa, între ghilimele, cum sunt sărurile de acid uric, e un gunoi care trebuie eliminat și se vede cu o cantitate prea mare și ce face? Îl depozitează la nivelul articulațiilor, pentru că el trebuie să găsească o soluție, n-are cum să se blocheze. Și atunci, de aceea, o alimentație bogată în proteine animale, lapte, carne, brânză, ouă, duce la o disfuncție renală în timp și eu de aceea spun că nu sunt de acord nici cu dietele acelea proteice care ne slăbesc, ori fi ele bune, dar până la o anumită vârstă te poți juca așa cu ele, pentru că după o vârstă, 45-50 de ani, deja metabolismul rinichiului a scăzut. Rinichiul primește energia, da? Deci firul vieții există între cei doi rinichi și acolo este depozitată energia noastră ancestrală. Deci energia cu care venim pe acest pământ și în momentul în care noi o consumăm, practic e ca și cum mergi și iei din cămară zacuscă și bulion și când s-a terminat îi n-ai cum să refaci și să pui la loc. De aceea rinichii sunt foarte importanți, de aceea e nevoie să învățăm să nu ne epuizăm la maxim, să avem grijă de noi, să recalibrăm energetic rinichi astfel încât să putem să ne bucurăm de o vitalitate și o energie până la o vârstă înaintată. Zlatovitul susține funcția normală a sistemului urinar și este recomandat, sigur, și în cazul depunerilor de săruri în articulație. Spuneam și de glutatiun, el vine cumva pe lângă zlatofit, care este specific și distinct, pentru că este un detoxifiant de excepție. Glutationul este mama detoxifianților din corp. El susține și imunitatea organismului, recuperarea în timpul bolilor infecțioase și har Domnului că avem în zona rinichiului. Cu cât imunitatea este mai bună, cu atât infecțiile nu pot să impacteze organismul la fel de puternic. Are și o apărare antioxidantă, crește rezistența țesuturilor și organelor interne la virus și susține și glanda tiroidei. Deci este un adjuvant, este foarte bun și pentru plămâni. Și sigur, în momentul în care crește imunitatea, ne ajută să fim mai rezistenți împotriva virozelor și a răcelilor. Zlatovitul se consumă o capsulă pe zi dimineața, între orele 14, o capsulă pe zi până în 14-16, un curs de o lună cu pauză de 3 săptămâni, după care poate să se reia. Glutationul la fel dimineața, nu, aici e la prânz. Da, deci zlatofitul îl consumăm la prânz, când am făcut slide, am pus în amândouă locurile dimineața între orele 14 și 16, iar glutationul dimineața, pentru că el oferă și energie.
Iar zlatofitul la prânz pentru că de la 15 la 17 este un maxim de activitate pe meridianul vezică urinară, de la 17 la 19 este maxim de activitate pe meridianul rinichi. Și atunci, în acea perioadă, se pot consuma și ceaiurile de rinichi, se poate face hidratare mai mult în perioada aceasta a organismului, pentru că ajută foarte mult rinichii să elibereze toxinele. Și spuneam noi iaoșenii pe care îi tăiați fâșii, punctele primordiale, sigur că ele pot să fie puncte mai multe pe care să aplicăm, este punctul și rinic 3 în dreptul maleolei interne la fiecare picior, pentru că ele ca și meridiane sunt stânga-dreapta în oglindă. Dar principalele puncte în energizarea rinichiului și în tratarea afecțiunilor urogenitale sunt 4 degete sub buric, da? Deci în față 4 degete, sunt puncte, indiferent feminin-masculin, reglează dinamica problemelor urogenitale și acele puncte pe spate, care vă spuneam, vezică urinară 23, stânga-dreapta, aplicând fâșii pe zona respectivă. O zi pe abdomen, o zi pe spate, o zi pe abdomen, o zi pe spate, se fac cure de 10-12 zile. Atenție la consumul de apă, pentru că toxinele sau dacă sunt săruri în organism sau nisip la nivelul rinichilor, cu apă se și elimină. Altfel, dacă nu bem apă, doar stimulăm toxinele și stau în sângele și în corpul nostru. Sigur că se pot lua 2 suplimente în același timp, se pot lua și 3 suplimente, nu e nicio problemă. Se stabilește individual și în funcție de problemele și nevoile organismului, da? În momentul în care există persoane cu patologii cronice, persoane care sunt în vârstă, puneți întrebări pe chatul de echipă cum este recomandat să fie folosite produsele, astfel încât să nu existe crize de vindecare și să apară, eu știu ce, probleme suplimentare. Practic, ele fiind atât de bune produsele, ele lucrează, organismul intră în echilibrare, dar echilibrarea înseamnă eliberare de toxine, de circulație care crește și atunci poate să apară un ușor disconfort și e bine să-l înțelegem din ce cauză a apărut. Cam asta am avut eu în seara asta să vă spun. Acum Anda, pentru că ea este cea care are și franciza pe ea și este aproape de produse și de oferte. Am înțeles că au venit aceste oferte pe franciză chiar la începutul săptămânii, astfel încât, Anda, ne poți spune ce beneficii avem cu ofertele? Bună seara, vă spun și eu și mulțumim, Cristina. Beneficiile produselor din ofertă le-ai spus tu, ne le-ai relatat foarte, foarte bine și pe înțelesul nostru. Sunt, chiar dacă, după cum știți, sunt și eu de atâta timp, de peste 10 ani în compania Tiande, chiar dacă am mai auzit vorbindu-se despre produse, de fiecare dată mă minunez cât de bune produse are compania Tiande și cât de bine fac corpului nostru. Iar Cristina știe foarte bine să ne le relateze de fiecare dată. Iată și compania vine în ajutorul nostru. După cum știți, odată la 2 luni, compania ne oferă niște oferte foarte bune și ne ajută în ceea ce privește și timpul, anotimpul. Da, Geta, am uitat, mulțumesc frumos. Geta mi-a amintit că nu am deschis camera. Așa, deci una din oferte este foarte atractivă. Cumpărăm 7 plasturi iaoșeni
pentru rinic și iată ce cadou minunat primim. Este zlatofitul de care ne-a vorbit Cristina și bineînțeles că ar trebui fiecare să facem măcar o cură. Zic eu chiar, dacă Cristina, corectează-mă dacă greșesc, după descrierea pe care ai făcut-o, eu cred că chiar dacă nu am simptome că aș avea ceva la rinic, tot mi-ar prinde bine să fac o cură cu plasturi și cu acest minunat supliment zlatofit. Sigur că da, pentru că oricum, dacă simptomele încă nu au apărut, la o anumită vârstă, organismul oricum are nevoie de o detoxifiere specifică în funcție de anotimpuri pe diferite sisteme și organe și asta înseamnă practic o prevenție și o profilaxie. Da, și după cum vă spuneam, uitați ce cadou minunat avem din partea companiei, un cadou care valorează 284 de lei și 20 de bani. Deci, practic, facem o cură de zlatofit pe banii companiei, ca să zic așa, cadou din partea companiei, doar cumpărând cei 7 plasturi Aușeni. Eu zic că oferta este foarte atractivă și aștept să văd în comenzile dumneavoastră această ofertă. Da. Uh, Eu am pus și această ofertă pentru că și boabele de cafea chinezești, chiar am cazul unei doamne doctor în urmă cu câțiva ani, relatat așa, ca surprins-o, pentru că noi știm, dar fiind vorba de o doamnă doctor mai sceptică, a rămas surprins foarte plăcut în momentul în care a folosit pentru soțul ei plasturii pe talpa piciorului, da? Deci în imagine avem pe cei cu turmalină. Practic, ce aș vrea eu să punctez aici, ca să nu uit, pe tălpile noastre există puncte reflexogene și se poate revitaliza întreg organismul. În masajul reflexogen, vă dau un exemplu, ședințele sunt undeva între 75-100 de lei. Deci un abonament poate să fie, eu știu, 6-700 de lei, un abonament de 10 ședințe. Iar acești plasturi, 10 zile, 10 nopți în care îi aplicăm, sunt doar 200 și ceva de lei și plimbându-i pe tălpi în fiecare seară, revitalizăm întreg organismul pe acele puncte reflexogene din talpă și scoatem toxinele la nivelul tălpii, da? Deci o băiță cu apă cu sare la picioare, plasturi aplicat și trași o șosețică bine întinși pe talpă și tras o șosețică și seara, noaptea când noi dormim, ei își fac treaba. Iar boabele de cafea chinezești Casiatora reglează foarte bine, sunt detoxul. Plasturii și cu boabele de cafea sunt practic detoxul de început al oricărui organism atunci când vrea să intre pe echilibrarea unei patologii. Și la fel punem o linguriță de boabe și facem un ceai dimineața și seara. Sunt lucruri simple ca să nu vă mai spun prețul. și aici, la boabele de cafea, dacă îmi permis, Cristina, o mică completare, că tot mă întreabă lumea dacă poate bea seara, dacă bea seara poate dormi. Deci, ele se cheamă boabe de cafea chineză, dar nu conțin cofeină. Da, ele sunt planta Cassiatora. Și avem tot la fel o ofertă extraordinară și aici, Preț cadou 56 de lei. adică cele 7 pliculețe, 7 ori 8 aproximativ, eu le-am pus prețul, așa n-am stat să mă mai uit, dar cred că ăsta este undeva la 8-9 lei, deci uitați-vă 50-60 de lei la 2 plasturi care ei în sine înseamnă 50 de lei. Deci uh, cât plătim, atât și primim cadouri, cum ar veni. De multe ori cadou este mai valoros decât ce cumpărăm. Da, e adevărat și acest lucru. Și am mai pus eu aici o altă ofertă cu ghimbirul. Pentru că este energie și avem nevoie de energie, avem nevoie de vitalitate, este foarte bun iarna, încălzește. Ghimbirul este un încălzitor. Noi iarna avem nevoie de hrană caldă, apă caldă, ceaiuri calde, deci totul trebuie să fie cald. Chiar cei care se știu cu patologii de rinic sau cu
zonă lombară cu probleme, e bine să țină cald pe zona rinichilor și de asemenea un indiciu că rinichii sunt dezechilibrați sunt picioarele reci. Deci cine are picioare reci înseamnă dezechilibru renal. O să mi se spună și dezechilibru tiroidian, da, pentru că între rinic și tiroidă există o strânsă legătură și atunci când există dezechilibru pe rinichi, e clar că poate să apară și pe tiroidă. De aceea, cumva, astea două direcții sunt cu picioarele reci, când avem picioarele reci. Așa, și aici avem, cumpărăm două pliculețe cu ceai de ghimbir și primim cadou un pliculeț. Valoarea cadoului este de 12 lei. Da, Și practic la cât? La 16 lei, 17 lei, două pliculețe, noi primim 12 lei, al treilea plic gratuit. Deci sunt oferte care ne bucură de fiecare dată, spun eu. Cristina, am o întrebare. De fapt, nu eu. Parteneri și clienți ai noștri au întrebat dacă au diabet, pot bea acest ceai cu ghimbir? Uh, Acum știi cum îi depinde de foarte mult de mentalul omului respectiv. El are un pic de zahăr brun în compoziție și în felul acesta unele persoane să zicem că se gândesc la consumul de zahăr, dar cred că foarte multe alte alimente sunt mult mai controversate, ca să spun eu așa, decât acest ceai de ghimbir. Ok, El este foarte bun, mulțumim. el este foarte bun în sezonul rece pentru că este util și în Combate răceala. viroze, da? Atunci când suntem răciți, în răceli, în viroze. Este de asemenea foarte bun când venim înfrigurați și dacă bem un ceai de ghimbir imediat, organismul nostru se reîncălzește. Deci, practic, în medicina tradițională chineză spune așa, în cazul în care vântul sau frigul au pătruns în stratul de suprafață și simți că ești înfrigurat, fă o baie cu apă cu sare la picioare sau un duș cald și bea ceva cald ca să scoți patologicul, să nu-l lași să pătrundă mai adânc și să se manifeste răceala sau viroza mult mai puternic, da? Deci este foarte util și doar din prisma zahărului brun care există în acest ceai putem să privim diabetul pentru că ghimbirul în sine uh, nu are Contraindicații. contraindicații în diabet, practic, da? Ok, dar cum ai spus și tu, El concentrația poate de să ceai ajute un pic uh, insulina, în rezistența la insulină, da? Nu foarte mult, dar poate fi un ușor efect benefic, da? Mhm. Ok. Dar Geta combate și rău de mașină sau ce ai vrut să spui cu rău de mașină? Da, este cel mai util în rău de mașină. Eu am făcut odată ceai de ghimbir pentru că mergând cu Geta la întâlniri și noi două am mai mers cu mașina, de fiecare dată era un disconfort pentru ea și eu trebuia să conduc foarte atentă, mai ales pe serpentine și având ceai de ghimbir i-am făcut și atunci n-a simțit tot drumul absolut nimic. Mi-a zis fantastic, mie nu mi-a venit să cred că nu mi s-a făcut rău pe mașină, da? Deci ghimbirul este foarte util în răul de mașină. Ah, ok. O noutate pentru mine. Da, Eu știam că doar sticul de nas, cel cu mentă, combate și rău de mașină, pe lângă da, faptul menta că descundă. prin mirosul ei Da. reușește să echilibreze greața.
dar ghimbirul efectiv merge pe punctul central, acolo unde se produce, de unde pornește greața, și acolo inhibă. Ok. Ok, dacă sunt întrebări, cu drag vă răspundem la întrebări. Cristina, știi ce rugăminte am? Să mai punem o ofertă, că am o informație, n-am reușit să o pun pe echipă, am să o pun mâine dimineață. Oferta cu ginseng și cadou lăptișorul de matcă. Da, numai puțin să deschid ofertele, da, să știi că nu cred că pot acum. Ah, ba da, stai că am oferta deschisă. Numai un pic să o pun să o șeruiesc. Acum, acum. Da, asta este Așa. oferta cu ginseng. Aici, după cum știți, această ofertă, suntem în a doua lună, cumpărăm șamponul cu rădăcină de ginseng, ideal pentru părul gras și mătreață, pasta de dinți cu ginseng și ceai verde, masca care reface structura firului de păr cu ginseng, masca cu ginseng care reface structura firului de păr, săpunul cu ginseng care este ideal mai ales pentru pielea grasă și coșulețe pe spate și se primește cadou suplimentul cu ginseng și lăptișor de matcă. Aici valoarea cadoului este de 243 de lei. Vedeți? Deci, ideal, este extraordinar, dar deoarece sunt persoane care nu doresc întreaga ofertă și doresc doar acest supliment, avem o extra ofertă, ca să zic așa, îl puteți achiziționa doar cu 40%, îl puteți achiziționa cu 40% reducere. Da? Adică în loc de 243 de lei, el costă 146 de lei în această reducere suplimentară la preț de catalog. Și să știți că nu mai am foarte multe bucăți, am câteva bucăți pe stoc cu acest preț. Da, asta vreau să vă transmit. Da, Mâine să l-am fiți și pe prezentat echipă. acest supliment în întâlnirile trecute și am spus că ginsengul este o plantă miraculoasă, susține energia și vitalitatea organismului, reface funcția cognitivă, memoria, concentrarea, circulația. De asemenea, de aceea ușor nu este recomandat acest supliment acolo unde există patologii cardiovasculare, tensiune mare, ca să spun așa, că la un 14-15 cu 7 cu 8 nu cumva un ușor dezechilibru pe tensiune nu e, chiar s-ar putea să se stabilizeze cu suplimentul Zlatofit, de exemplu. Dar unde este tensiunea 18-20, nu se recomandă suplimentul și mai are și lăptișorul de matcă și spuneam eu atunci în prezentarea respectivă care este diferența dintre o albină și matcă. Faptul că matca din primele zile este hrănită doar cu lăptișor de matcă și ea crește, este și mai corpolentă, este și mai mare și are o activitate sexuală, o vitalitate și o energie mult mai puternică, da? Deci asta înseamnă și pentru noi lăptișorul de matcă este o nutriție de fapt, cred că conține toți nutrienții necesari corpului nostru, atât este de complex lăptișorul de matcă, minerale, vitamine, aminoacizi, este foarte, foarte valoros și echilibrează, bineînțeles, și hormonal. Deci, uite Cristina, că avem în promoție. Mulțumim că ne-a adus aminte, Anda, și despre acest supliment. da, este ideal. Ce vreau să vă spun, o parte din voi știți că recent m-am mutat, am avut o serie de activități și uh, uh, energia mea era la pământ. Cum spunea Cristina, cum ai să reziști cum ai să reziști și cum ai să faci față la ce ai de făcut. În fiecare dimineață luam câte o capsulă din acest supliment, uitați-l, chiar nu lipsește. Și într-adevăr am avut energie să rezolv tot ce aveam de rezolvat, plecând de dimineață și ajungând noaptea acasă cu câteva ore dormite pe noapte, am reușit cu ajutorul acestui supliment. Super! Mulțumim, Cristina, mulțumim foarte Cu mult din tot drag, sufletul pentru vreau aceste să vă mai informații.
Da, vreau să vă mai spun că am făcut și canalul de YouTube, am făcut deja două playlisturi. În unul din playlisturi aveți câteva videouri filmate cu ceea ce ne dorim ca și comunitate să aducem și să dezvoltăm acest proiect și puteți să le dați mai departe atunci când cineva vă întreabă despre ce-i vorba sau ce faceți. Sunt filmulețe în care explicăm aceste lucruri, iar într-unul din playlisturi am pus sesiuni de înregistrare cu produsele, astfel încât să fie la îndemâna celor care vor să le dea mai departe clienților, colegilor, partenerilor, să afle informația. Și acesta din seara asta este înregistrat și o să îl urcăm acolo pe canalul de YouTube. O să pun și pe echipă Holistic Network System with Yande, se cheamă canalul de YouTube, așa cum este denumită și comunitatea. Sigur că voi mai lucra la el cât am reușit eu, așa vor veni tinerii lângă mine și sunt ferm convinsă că vor aduce îmbunătățiri, că așa se întâmplă de fiecare dată. În cazul în care sunt întrebări, cu drag vă răspundem la întrebări. Deci foarte important atunci când încep durerile de genunchi să ne gândim nu doar la afectarea articulației genunchiului, ci să ne gândim și la revitalizarea rinichiului, nu doar pentru genunchi, așa cum spuneam, ci pentru sănătatea întregului organism. O seară frumoasă vă doresc și toate cele bune până data următoare când ne întâlnim.